așa. Deja am înțeles motivul în care trebuia să vorbim aici. Văd că mă dau emoțiile de acum. E foarte bine. Sărbătoriți ziua de naștere. Cu această ocazie surpriză la ușa ta și e evident să pun întrebare. În vedere de la cine credeți că nu e surpriză? Din, chiar... confuz. Nu are de la cine. Care o avut, dacă m-au felicitat. Așa? Soție. Nu, că am vorbit dumneavoastră. Închideți o leac să mă aștept. Așa, totuși de la cine? Nu știu. Păi nu vreau să ghișesc. Copiii, soția, poate... Așa. Este unica variantă și este foarte corect din partea celor dragi, soției și copiilor dumneavoastră, care vă spun un sincer și frumos la mulți ani, multă sănătate și că vă iubesc mult și că vă mulțumesc că le sunteți alături și, evident, le veți fi în momentele de bucurie, de zbuciu și intrui de bine. Vietelul va aparține soarta cu sincer la mulți ani de la cei dragi. Vă frumos! Da! Sincer, v-ați scris aici. Mulțumesc! Așa, dacă vă este da, bun, torta... Da, foarte mult! Și coșulețul la fel va aparține dumneavoastră. O deosebită plăcere, că așa o iau niște emoții numai pomenite. Am mai avut câteva emoții. Puțin mai înainte în fetița, chiar știți, m-am sensibilizat foarte mult și neastră și dâns și de acolo, că am discutat pe telefon și dumneavoastră, parcă. Vă mulțumesc foarte mult, vouă că aveți serviciul ăsta și lor de acolo din Italia, că nu uitați de mine la 60 de ani. Aveți ocazie să le transmiteți. Da, eu le mulțumesc mult și mămică și Gheorghiță și Irinuța. Eu sunt cu gândul la dâns și permanent. Și cred că când vin în Moldova oricum, să nu trebuie să o mulțumesc. Să ne simțim altă alertă. Mulțumesc vouă, mulțumesc lor, mulțumesc tuturor care se află nu pe mine în ziua asta. Nu mai știu să mai spun, chiar mă gândesc că e multe inima în părere, da? Să poți fi fericire. Vedeți cât de acum mă iubim. Vedeți, pentru că cei dragi se gândesc îndoit, îndecit asupra voastră, așa că vă mândriți cu această familie, cu cei dragi. Evident și ei fac asta la rând. Venim și noi cu sincer și frumos la mulți ani. Mulțumesc mult, doamne, mulțumesc, domnule, și la... copii și la săței și la gineri și la toți cei care mă cunosc și la cei care sunt foarte mult la ei, le mulțumesc foarte mult. Eu cred că cei care nu se află la masă.